pula. Care a fost materia din liceu și bine și din generală care nu ți-a Păi și de ce strici imaginea, frate? Că uite, toată lumea, uite, de exemplu, toată lumea știe de Ilie. Pe bune, adică toată lumea știe de Ilie, că face clickbait și chestia asta. Acum omul a încetat și toată lumea îl iubește. La fel ca și cu Da. la fel și Hymen. Îl dă scamuri în valoare de nu știu câte sute de euro și acum toată lumea îl iubește. Eu nu înțeleg anomaliile astea, știi cum ar veni. Adică tu ești un fel gen, te faci de căcat în fața lumii, dar după aia toată lumea uită de chestia asta și toată lumea îl iubește pe omul ăla. Eu nu înțeleg oamenii ăștia. Deci oamenii ăștia mi se pare. Deci oamenii ăștia care susțin chestia asta mi se pare efectiv cretini. Deci din punctul meu de vedere, mi se pare că se spălați pe creier. Eu zic că nu uită, pentru că tot timpul vin oameni. Bă, uită, nu știu dacă uită sau nu, dar ideea e că nu poți să apreciezi pe un om care face ceva cum ar veni, ceva greșit și după aia să facă ceva, să zică că nu mai face ceva greșit sau cel puțin că așa, știi cum ar veni, adică da, cum ar veni gen omori un om în pula mea, omori 40 de oameni mereu și după aia spui gata frate, sunt curat, nu mai fac nimic, și toată lumea o să te iubească că ești tu președinte. Ce pula mea? Adică coaie pe bune, deci mi se pare o chestie foarte cretină, deci oamenii care susțin chestia asta mi se pare foarte cretini, nu știu. Te doare în pulă dacă, uite, cum a zis cineva acolo, faza de că dacă a dat skin-urile înapoi. Și cui pula mea îi pasă că a dat skin-urile înapoi, coaie? Odată ce ai omorât un om, nu mai dai viața înapoi, știi, gen. Ce pula mea e cu tine, coaie? Ce mentalitatea asta toxică de căcat? LOL! Nu știu, eu nu sunt de acord cu chestia asta. Poate am o problemă, dar eu nu sunt de acord cu chestia asta. Da, man, și eu am cam aceeași părere, adică nu e normal să faci anumite fapte și după aia gen să... N-am nimic cu omul, n-am nimic cu așa, nu mă interesează persoana lui, am văzut că s-a încercat să se bage în seama cu mine, a dat 2-3 donații, nu mă interesează omul, nu așa, dar mi este antipatic, adică nu-l suport. Adică nu suport oamenii care creează conținut, știi, adică care tu ești ceva în fața oamenilor, știi cum avea, adică ești un exemplu, poate, sau oamenii ăia sunt acolo pentru tine, știi? Ai o întreagă comunitate și după aia ce faci? Te piși pe toată comunitatea ta că dai schemuri și acum toată lumea te apreciază pentru că... Da, man, așa e, dar uite-te și tu, bă, uite-te puțin la contentul lui. Bine, nu-l susțin, adică nu prea mă uit, dar chiar face calitate omul, adică muncește mult la video-uri, la live-uri. Păi și cu ce bun? Ce rost are dacă tu în trecut ai fost pușcăriaș și acum... Tu în trecut ai fost pușcăriaș și acum ești în guvern. Cum vine asta? Da, așa e, adică... Da, de exemplu, la Elias Vlogs, acolo e normal, frate, adică omul chiar e ok și a dat seama că... Bă, omul, mie îmi place, uite, de exemplu, mie la Ilie îmi place foarte mult, frate, deși face clickbait, omul, frate... Bă, stai, n-am mai făcut de mult, chiar de mult timp, că și-a dat seama că greșește și... Nu,